Ziua, boss. Hai noroc, băi, chiparus. Brema ta și aici? Păi tu crezi că stiriplici? Eu sunt mare boss de boss, tă CV-ul. Îl ții pe dos. Nu faci legea tu la mine, nu uita, eu te angajez. Zi, ai experiență? De 8 ani. Nu te angajez. Adică, păi de ce? Ți-am zis că am experiență. Păi de aia nici nu-mi place, faci prea mare diferență. Adică, ce înseamnă? Cu engleza tu cum stai? I speak it quite well. Nu ți-e rușine, bă, purcel, să vorbești așa prostii de ale tale bijuterii? Bre, ești sănătoasă? Am zis că știu eu engleză. Trebuie să te testezi, pregătește-te de teză. Repetă după mine. Socheres, chinez, vareso. Bre, asta e chineză, nici de cum nu e engleză. Înainte de engleză trebuie să știi tu țigănește. De la noi au furat limba când am la căruță pește. Bre, vorbești prostii. Nu mă crezi, îți demonstrez. Cum îi zice la căruță când vrei să accelerezi? Căruța n-are motor. Ai dreptate, are cal. Păi și ce accelerație ai mata la un animal? Se vede că ești orășan. Calul merge după bici. Așa e și în engleză, doar că e o metaforă aici.